Nu, acum. Eric și Ana dublă 1. Eric și Ana dublă 1. Atenție! Ana a rupt un fir de iarbă. Ana. Hai, Eric! Ana, te întorci. Eric, ajută-o să se ridice. Îmi dau jos pălăria? Da. Și acum fugiți amândoi înspre drum. Și acum se vede totul. Se vede și aparatura și tot. Stop! Haideți înspre mine, până în fața camerei. Când vă zic eu, vă opriți. Veniți, veniți. Stop! Și faceți cu mâna. Foarte bine. Stop!